Salutare și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Data aceasta voi filma un antrenament de spate și veți vedea un antrenament de spate, bineînțeles. Filmez acest videoclip la vreo 2 săptămâni distanță, da, pentru că am amânat să filmez restul, gen intro-ul. Adică am filmat intro-ul, dar nu-mi place cum arată intro-ul și îl mai filmez o dată. Să presupunem că este luni, că atunci am făcut spate. Am avut o zi de high carb, lunea. Am avut, cred că dacă e să adun 450 de grame de carbohidrați și restul grăsimile low și proteina cum e în toate zilele. Vă voi arăta frumos ce fac eu la spate și voi avea în acest antrenament, îl voi avea și pe partenerul meu de antrenament cu care m-am antrenat în acest antrenament. Am filmat și cu el câteva serii. Am vrut să filmăm și cu lavaliere, dar m-au părăsit lavalierele și nu știu de ce nu se aud și le-am și încărcat. Trebuie să mă uit un pic la ele să le refac, dar nu e o problemă. Aveți videoclipul mai departe și sper că vă place antrenamentul și nu uitați să lăsați în comentarii, să lăsați un like, un comentariu, un subscribe, pentru că mulți vă uitați, dar nu lăsați. Să spuneți o părere despre videoclip, ce ați mai vrea să vedeți la videoclip, dacă vă place să las videoclipul mai raw, adică mai needitat, adică să las între serii, să las seriile să se audă cum se aud ele, că mai rage câte unul, mai rag eu, mai țip, mai așa, să auziți și voi, sau vă place mai mult cu muzică pe fundal, unde e un pic mai editat videoclipul. Spuneți cum vă place și dacă aveți ceva, dacă aveți alte idei de videoclipuri, puteți să mă lăsați în comentarii, mă ajută chiar foarte mult, căci devine destul de monotonă treaba asta și chiar mă interesează și pe mine ce ați mai vrea să vedeți pe canalul de YouTube. Și mai vreau să vă mulțumesc că ne-au strâns 100, cred că 180 de abonați, deci avem ceva abonați de când am început. Sunteți destul de mulți care vă uitați și apreciez treaba aceasta, apreciez și pe cei care mă urmăriți și pe Instagram și pe TikTok și aici pe YouTube și pe cei mai ales care îmi folosiți codul de reducere pe Prime Supplements. Vă apreciez pe toți și vă mulțumesc din suflet pentru că mă susțineți și treaba asta mă ajută să continui ceea ce fac și mi-arată că vă place. Bun, hai să nu lungim prea mult și să trecem direct la antrenament. Sper că o să vă placă. Prime Supplements este firma care promovează sportul hardcore, beneficiind de o varietate mare de produse. Iar folosind codul A10 veți beneficia de 10% reducere la fiecare comandă plasată pe site. Da.
Get more. Ai. Bun. Frumos. Și încă. Hai. Încă una. Stai. Trebuie să mai faci două. Hai. Hai. Bun. Și. Ăla. Aha, frumos. Foarte. Let's go. Hai. Hai. Așa. Foarte. Hai, mă! Mai bine. Foarte ușor. Nu se trebuie să ține spatele apoi. Încă una. Da. Hai. Hai, mă. Ha. Ha, mă. Ha. Și. Hai. Hai. Tare. Tare, mă, tare. Una.